Bună dimineața! Am intrat într-o pădurici, la Stavarache, spune. Fain, așa. Iasă eu pe potecă, paca. Aici e o gărliță. Merge la vale. Uitați-vă ce potecă frumos. Nu? Fain. Poți să mergi și tot să te plimbi. Maria sa soarele înșit. Pe poteci, de păduri. Frumos, nu? Fain. Nu știu, aici cândva la capăt era o fântâniță odată. De-aia veche. Cred că o să o vedem și acum. Mergem la luminiș, soare. Fain. Fântânița aici. Am umplut telefonul de paiană. Ana Honea. Ia uitați. Fântână de aia, cu colac, cum era odată. Câtă muncă trăgeau oamenii ăștia să-l cioplească. Acum mai dat apă oamenii, animalele scot apă, deci. Marna păduri, frumos așa. O duminică plăcută vă doresc. Pa, pa. Nicolae ating, salut.